Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să discutăm despre o temă foarte controversată și anume la ce distanță se plantează pomii fructiferi față de gardul vecinului. Indiferent că este vorba despre pom fructiferi, indiferent că este vorba despre pom de talie mare, arbuși și așa mai departe, vă voi da toate detaliile necesare pentru că sunt 100% sigur, ba chiar și eu am avut această problemă, că odată, cândva, în viața dumneavoastră, la un moment dat, v-ați întrebat acest lucru sau mai grav, unii dintre dumneavoastră chiar ați avut anumite discuții cu vecinii pe această temă. Așa că dacă vreți să știți toate detaliile, haideți să măsurăm puțin distanța dintre pomi și să vedem despre ce este vorba. Ei, dragilor, și încă de la început vreau să lămurim un singur aspect, pentru că sunt 100% sigur și cunosc acest lucru, că mulți oameni minunați din alte țări urmăresc videoclipurile mele și vreau să trag oarecum un semnal de alarmă că toate argumentele legislative pe care vi le aduc eu și pe care vi le prezint în acest videoclip sunt valabile doar pe teritoriul statului din care filmăm acest videoclip, și anume România. Dar până să trecem la partea teoretică, haideți să măsurăm puțin distanța dintre gardul vecinului. Tot eu sunt vecin acolo pentru că teoretic era terenul meu și sper să reușesc să-l cumpăr, și pomul meu din grădină. Să vedem. Așa, ne oprim aici și să vedem ce indică. Se va vedea în oglindă pentru că filmez cu telefonul. Este vorba de 2,28 m. De ce această distanță? Ei bine, trebuie să știți că statul nostru reglementează distanța pomului față de gardul vecinului printr-o lege. De fapt, de drept este reglementat în nou cod de procedură civilă, articolul 613. Dacă vă interesează, îl căutați pe internet și veți găsi acolo toate detaliile. Și ce spune acest articol? Ei bine, haideți să aflăm în minutele ce urmează. Ei, dragilor, ce spune acest articol? O să încerc să explic cât mai scurt și pe înțelesul tuturor. El spune în felul următor, că orice pom, indiferent de specie, indiferent de talie, dar important este care depășește înălțimea de 2 metri, trebuie plantat la o distanță mai mare de 2 metri față de gardul vecinului. În acest caz, dacă dumneavoastră plantați, să spunem, un tei și el are 1,5 m, puteți să-l plantați și la 1,5 m de gardul vecinului și veți vedea imediat de ce. În schimb, acesta, când va crește mare, nu vă veți mai încadra în temeiul legal și atunci vor surveni problemele. Ei bine, fie că puneți pom fructifer, fie că puneți pom de talie mare, dumneavoastră trebuie să-i plantați la o distanță de minim 2 metri față de gardul vecinului. Acest lucru nu este valabil în cazul plantațiilor. Adică, dacă cineva face, mare atenție, există o intensivă, o fermă, o livadă, o plantație autorizată, aceasta poate fi până la 60 de centimetri față de gardul vecinului. Deci aici există un, nu știu cum să spun eu, un artificiu. Dumneavoastră veniți și vă faceți casă mâine și îl cumpărați în teren lângă o livadă de prun. Ei bine, proprietarul acelei livezi are dreptul ca pomii lui să fie la o distanță de 1,5 de metru față de gardul dumneavoastră. Totodată, în cazul arbuștilor, de fapt și de drept al tuturor plantelor care nu depășesc înălțimea de 2 metri, tot acest articol stipulează că ele pot fi plantate la o distanță mai mică, respectiv nu mai aproape de 60 de centimetri de gardul vecinului. Dar cum spuneam mai devreme, în cazul intensivelor mari sau în cazul în care mai există și obiceiurile locului, pentru că tot acest articol aduce cunoștință, adică dacă dumneavoastră vă înțelegeți, sunteți vecini de o viață și vă înțelegeți cu vecinul, sau obiceiul zonei este ca pe brăzorul grădinii să existe prun sau să existe ce există acolo, pur și simplu temeiul legislativ dă posibilitatea ca oamenii să se înțeleagă pur și simplu pe zona respectivă, fără să ajungă undeva să se certe. Dar bineînțeles, există întotdeauna instanțele de judecată care vor rezolva aceste litigii. Dar știți ce este curios? Haideți să vă spun ceva. Ce se întâmplă atunci când totuși pomii sunt mai aproape de gardul dumneavoastră? Să spunem un arbore un pom fructifer care a depășit talia de 2 metri este undeva la 1 metru de gardul dumneavoastră. Ce spune acel articol? Ei bine, foarte simplu. Legea ne dă voie ca fructele care cad în mod natural pe porțiunea noastră de proprietate le putem păstra fără să fim trași la răspundere. Ne mai spune totodată că tot
toate crengile care trec de linia gardului, deci dacă îl luați perpendicular pe linia gardului în sus și crengile vecinului trec la dumneavoastră le puteți tăia fără nicio problemă, fără să dați răspundere nimănui. Totodată, tot acest articol stipulează că și rădăcinile pomului, chiar dacă este la o distanță mai mare de 2 metri sau mai mică de 2 metri, vin la dumneavoastră în curte, le puteți secționa pe linia de hotar fără nicio problemă, fără a da răspundere cuiva, dar totodată dacă acestea vă deteriorează dumneavoastră socul gardului sau ceva de acest gen, la fel puteți cere despăgubirile aferente. Ei bine, acest articol este interpretabil, este bine să fim niște vecini buni, să ne înțelegem între noi, să găsim o modalitate, așa cum spunea, după obiceiurile locului, să ne înțelegem, să fie totul ok. Dar eu v-am explicat ce vă spune legea și întotdeauna mai există o lege supremă și anume instanța de judecată, unde ar trebui de fapt și de drept cei care nu se înțeleg sub nicio formă să își rezolve litigiile. Așa cum v-am spus, în cazul arbuștilor, să nu uităm, distanța trebuie să fie de minim 60 de centimetri. Dar, de fapt, de drept, nu arbuștii, gardurile vii, la fel, nu intră sub incidența acestui articol. Pur și simplu zmeurul sau coacăzul sau agrișul sau măceșul, ce aveți dumneavoastră pe acolo, dacă nu depășește distanța, înălțimea de 2 metri, voi puteți planta la o distanță mai mică de până la 60 de centimetri față de gardul vecinului. Acestea fiind spuse, sper că v-a fost de folos acest material. Vine culesul fructelor, vin culesurile prunelor și tocmai de aceea m-am gândit, indiferent de faptul că am întâlnit această problemă cu vecina mea, m-am gândit să reglementăm puțin în acest aspect, pentru că sunt 100% sigur că mulți dintre dumneavoastră aveți, după obiceiurile locului, pomi puși pe răzorul unor grădini unde nu neapărat există gard, pentru că articolul spune pe linia de hotar, niciodată nu stipulează gardul, pe linia de hotar. Și acolo unde aveți dumneavoastră pomii pe linia de hotar, există posibilitatea să zică să vină vecinul, cum a venit și la mine săptămâna trecută și a spus: vezi că am niște prune acolo, să nu cumva să mi le bați. Ei bine, ce cade în mod natural la el, va fi al lui. Ce cade în mod natural la mine, va fi al meu. Și cu asta, basta. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!